Hai. Mm. Ce faci, pulă? Ce ai? Ce faci, pulă? Ce vrei de la mine? Pulă, ce faci? Hai că știu cum mă înregistrez. Alo. De ce mă înregistrez? Mergi seara la ambulanță să cheltuim niște bani. Dar nu mai am bani pui. Cum nu ai? Nu am bani pui. Mai Nu. avei 20 de lei. Așa e, și ăștia 20 de lei trebuie să mă țin până îmi găsesc ceva de muncă. Trebuie să dau bani și pe bilet, nu mai am nici abonament. Da, se deschide de luni. Păi de luni și eu până luni trebuie să stau în casă. A, da? Da, păi cu ce să merg? Bine. Ai mașină? Dacă zici tu ce? Ai mașină? Am un Opel Corsa. Păi hai cu mașina. Pui la benzină? Ei, n-am bani pur. Bine, mai e ceva important de zis? Nu, păi tu m-ai sunat când ai prins. Bine, pa. Vreau să Alo, zic ce vrei. alo. Auzi? Da, da. Bine, E, da. o intrat aia care face videochat, o intrat pe mes. A, și cum i-a fost Revelionul? Dar nu știu, că abia răspunde. Produce. Păi în 3 azi a început munca. Da, da, na, probabil de Revelion a fost ocupată și acum o văd din nou pe mes. Bine, o zi bună. La fel, pa, pa. Pa.